Bine ați venit, prieteni, în universul fascinant al imaginilor de arhivă. Avem șansa împreună să facem un salt în timp pentru a vedea un câine lucrând acum foarte mulți ani. În perioada în care nu exista YouTube, nu existau cărți de profil pe piață și puteai să descoperi arta dresajului doar fiind în teren alături de câine și descoperind. Aceste imagini există pentru că la vremea respectivă un prieten a avut o cameră video și a vrut să prindă așa în modul cât se poate de amatoricesc câteva aspecte din dresajul pe care l-am făcut acestui ciobănesc german numit Dick. Din dragoste pentru câini, din dorința de a descoperi cât mai multe despre comunicarea cu câinele și felul în care aceștia învață, autodidact fiind, am descoperit tehnici, le-am pus în practică și am învățat câinii, chiar cum se vede în aceste imagini, la nivel avansat, să facă lucruri deosebite. Așa cum le văd oamenii în filme și cum le vedeam și eu când eram copil. Să rețineți că aceste imagini sunt înainte de a mă duce în armată, acolo unde am făcut școala de dresaj câini de serviciu de la Ciorani, câinii grănicerii. Acest câine Dick este unul dintre etaloanele din acea perioadă pe care l-am dus la un nivel deosebit. Un câine care a învățat să lucreze fără să fie interesat de mâncare, fără să fie interesat de mingiuțe și de alte mijloace de a-l motiva. Am folosit metoda mecanică, metoda care a funcționat cel mai bine la el, dar nu am exclus recompensarea, care în cazul lui Dick erau mângâieri, era joc și era liberul de a se duce să își facă de cap. Unele exerciții erau la impuse, sigur că da, era un câine cu personalitate puternică, dar altele erau pur și simplu dintr-un entuziasm bazat pe jocul și pe interacțiunea prin joc cu câinele. Din copilărie, fiind un fan al filmului Pistruiatul cu al său Calu, sigur că da, nu putea să lipsească din exercițiile mele de nivel avansat la acea vreme acest exercițiu în care câinele duce geanta, câinele lucrează și se distrează cu partenerul său uman folosind aceste sărituri. Parte din filmul cu Pistruiatul, însă am vrut să-l experimentez, să-l dezvolt, să-l descoper. În procesul meu de descoperire, cercetare și cunoaștere, eram interesat de a pune la încercare abilitățile câinelui și de a îl modela în acest sens, folosindu-i calitățile, inclusiv acest instinct nativ de pază. Îl antrenam la el în curte pentru că era un câine destinat a face pază la curte, dar să nu credeți că nu lucra absolut în orice condiție afară. Și a venit și prima apariție TV în care Dick a fost personajul principal și a demonstrat calități deosebite. Mă preocupă câinii de când eram așa. A început cu maidanezii, tata a sesizat, deci părinții au sesizat și au încercat să mă îndepărteze, dar nu se putea. A fost prima mea voce la televiziune, sigur că da, aveam multe emoții, dar Dick mi-a stat alături. Cu ajutorul acestui câine deosebit am demonstrat că dresajul este frumos, dresajul este spectacol, acesta merită prezentarea și rama cuvenită. După numele acestui câine etalon, i-am dat numele Dixie, partenerului meu canin din armată, o altă aventură a vieții mele.